am 20 de ani și sunt din Ploiești. Am terminat Colegiul Național Nikita Stănescu și sunt studentă în primul an la AHA și acum sunt în cursul primului internship în Veneția. Până acum experiența mea aici e una foarte pozitivă. De obicei mă trezesc la 7 dimineața ca să încep munca la 9 și să ies la 6, dar în fiecare zi se întâmplă ceva nou care mă face să învăț mai multe lucruri și să cresc pe plan profesional și să-mi dezvolt mai multe skill-uri. În fiecare zi învăț cum să comunic mai bine cu clienții și învăț mai multe despre standardul JW Marriott. Mă așteptam să fie puțin diferit, sincer, și să nu fie chiar atât de solicitant, să avem mai mult timp pentru noi, doar că îmi place foarte mult ceea ce facem aici și chiar dacă muncim mult, învățăm foarte mult și căpătăm o experiență unică pe care nu cred că am fi putut să o căpătăm dacă nu am fi participat în internship. Eu lucrez ca recepționer în spa, relaționez cu clienții, îi introduc în spa, le fac turul spa-ului, vorbesc cu ei, fac rezervări, răspund la telefoane și avem destul de mulți clienți în fiecare zi, mai ales când rata de ocupare e foarte mare în hotel. Și avem clienți de toate vârstele, începând de la copii până la oameni mai în vârstă care vin să se relaxeze. Majoritatea sunt extrem de drăguți și împart experiențele cu noi și ne povestesc despre viețile lor. Și cu foarte mulți dintre ei te poți înțelege bine și sunt foarte, foarte, foarte plăcuți și zâmbăreți. Majoritatea lasă tips de obicei, ori preferă să-l lase la recepție dacă le-a plăcut întreaga experiență și îi lasă pentru tot stafful spa-ului. Majoritatea supervizorilor și a superiorilor mei sunt foarte apropiați de vârstă cu noi, sunt destul de tineri, undeva la 20 și ceva, 30 de ani și ne înțelegem foarte bine. Chiar dacă unii dintre ei nu vorbesc foarte bine engleza și relația noastră e mai complicată, dar majoritatea sunt foarte empatici și înțeleg că noi suntem doar niște trainee și încearcă să ne respecte de câte ori avem rugăminți față de ei. Și eu una consider că cu supervisora mea am o relație foarte bună și putem să ne considerăm prietene. De obicei, nu se nimerește să avem toți zilele libere în același timp și de cele mai multe ori suntem singuri, fiecare pe cont propriu, dar de fiecare dată când am o zi liberă încerc să iau tot ce e mai bun din ziua respectivă și ori mă urc în tren și mă duc undeva spre o destinație nouă aproape de Veneția, ori prefer să mă duc la plajă și să îmi petrec ziua pe plajă, în soare și să mănânc ceva nou, ceva bun sau să ies de obicei seara cu colegii de muncă cu care ne-am împrietenit foarte bine și să mergem în diverse localuri din Veneția. Spre exemplu, am fost și aseară până la 2 dimineața prin piața San Marco. Am vizitat Padova, am fost la Trieste și la Verona. Abilitatea de a comunica cu o echipă și de a lucra într-o echipă, pentru că am învățat să fiu mult mai ascultătoare și să nu fac totul așa cum îmi doresc eu și să țin cont și de ceea ce au nevoie cei din jurul meu. Și mi-au îmbunătățit foarte mult calitățile de comunicare și de a asculta persoanele care au nevoie de ceva de la mine. Sincer, da, trebuie să recunosc că partea de opera m-a ajutat foarte mult, pentru că aici lucrăm foarte mult cu opera, mai ales că sunt la recepție și majoritatea colegilor mei nu se descurcă foarte bine în acest program, așa că eu sunt un ajutor pentru o echipă în momentul în care trebuie să folosim acest program și chiar sunt bucuroasă că am învățat asta la facultate. Vreau să le transmit să aibă curajul să vină într-un internship pentru că e cea mai frumoasă experiență pe care am trăit-o de când am început facultatea și până acum și nu regret absolut deloc că am ales facultatea asta și că am ales să vin aici la JW Marriott în Veneția și o să-și creeze niște amintiri de neuitat.